intervenția se numește nefrectomie parțială sau nefrectomie totală în cazul tumorilor mari care invadează rinichiul și care trebuie excizate împreună cu rinichiul. Se întâmplă mai rar, dar sunt situații de acest gen. Când pacientul descoperă o tumoră deja în stadiul mai avansat și atunci e necesară nu doar extragerea rinichiului, ci și lifodisecția locoregională. Tumorile renale reprezintă o indicație importantă pentru chirurgie robotică, întrucât în momentul în care trebuie să operezi un cancer, să excizezi nu doar tumora primară, e foarte important să păstrezi cât mai mult parenchim posibil. Nefrectomiile parțiale care se pot efectua robotic sunt prezintă o acuratețe deosebită și riscul de complicații postoperatorii este destul de mic, redus, astfel încât pacientul după operație rămâne și fără cancer și mai mult decât atât rămâne și cu rinichiul pe loc de cele mai multe ori. Sigur, când tumora invadează rinichiul, invadează calicele, cum spunem noi, bazinetul, se o tumoră foarte mare, atunci indicația este de nefrectomie totală. Dar ori de câte ori putem să păstrăm rinichiul și să scoatem tumora cu margini de siguranță, respectând criteriile de radicalitate, atunci trebuie să realizăm acest lucru pe cât posibil. Pentru mine, chirurgia robotică a deschis, să spunem așa, ușa unor astfel de operații, unor astfel de operații prin care, văzând de 10 ori mai mare diferența dintre parenchimul afectat și cel normal, am putut astfel să păstrez foarte mult rinic pe loc și pacientul să aibă o satisfacție postoperatorie uriașă. Gândiți-vă că acești pacienți nu mai ajung la insuficiență renală, monitorizarea lor prin tomografii și prin alte explorări imagistice este importantă, întrucât, deși riscul de recurență este foarte scăzut pe termen lung, trebuie să știm dacă în parenchimul restant se întâmplă ceva, dacă apare o altă tumoră la distanță de zona rezecată sau foarte rar, dacă pe zona de rezecție se dezvoltă o recurență, o recidivă. Rata acestor recurențe este aproape de zero. De ce chirurgia robotică pentru astfel de operații, pentru astfel de tumori? Pentru că această chirurgie este dedicată tumorilor renale, să spunem maselor renale de dimensiuni mici și medii. Rata complicațiilor este redusă, riscul de sângerare postoperator poate fi ușor evaluat și cuantificat, întrucât pacientului se monitorizează parametrii hemodinamici, se monitorizează hemoglobina. De asemenea, această chirurgie robotică, cum am spus, îți oferă un acces larg la tot retroperitoneul. În același timp vedem și organele învecinate, vedem tumora, vedem rinichiul restant, vedem vasele care intră în rinichi și având acest câmp operator uriaș, întotdeauna pot să delimitez zona bolnavă de cea sănătoasă. Pacientul, în general, după astfel de operații, în 2-3 zile se externează, durerile sunt reduse, integrarea socială apare mult mai rapid, gândiți-vă că are și doi rinichi, are și o funcție renală normală, operațiile trebuie să fie complete, operațiile trebuie să aibă principalul obiectiv de a scăpa pacientul de cancer și, sigur, de a oferi o calitate a vieții superioară post-operator.